O soră, iată, în acest moment o vedeți, soțul este acolo, l-am recunoscut. Domnul acela cu managerul. Bogdan, bună Bogdan. Laurențiu. Drums, Ionuț, drums, Van Drums. Și Doru. Și cântăm pe bune live un... Live, bineînțeles, am și spus că, mă rog, am făcut reclamă, vreau să spun că aici la tine se va cânta live. Love Made. O piesă super, Love Made, da. Așa se numește piesa? Așa se numește piesa și albumul meu se va numi la fel. Love Made. Nico, dă-mi mie microfonul ăsta, Nico. Așa.